fără limite, așa cum îi spune și numele, este un format care te scoate din zona ta de confort. Te pune la gătit, dar nu doar la gătit. Te trece prin tot felul de probe, care mai interesante, să poți să faci cunoștință cu locul unde te afli. O etapă, un loc fiind împărțită cumva în prima zi e explorare și recunoaștere. Facem cunoștință cu insula, facem cunoștință cu regiunea, facem cunoștință cu spațiul respectiv, cu ce are el mai bun de oferit către gastronomia grecească și implicit către gastronomia mondială. Ajungem să cunoaștem tot felul de producători locali, care mai speciali, mai specializați în produsele pe care le fac și mai premiați, medaliați sau faimoși pentru produsele pe care le fac. Fiind vorba în prima zi despre descoperire și recunoaștere, este și ziua în care noi facem cunoștință cu șeful local. Fiecare etapă având un șef local care vine și ne prezintă aerul locului, ne prezintă gusturile locului, gusturile locale. Prima zi se desfășoară prin misiuni, întotdeauna având aceste 3 echipe care merg fiecare la misiunea ei, după care ne întâlnim cu toții să vedem ce s-a întâmplat, cine a adunat cele mai multe avantaje, iar după aceea mergem liniștiți către bucătăria și fără limite, care este amplasată în tot felul de peisaje mai spectaculoase. Ziua 2 de etapă are de regulă o misiune mai grea, în care aprofundăm și mai tare subiectul acesta despre recunoașterea insulei, recunoașterea locului, după care urmează gătitul pentru Joker. Joker care schimbă cu mult, să spunem așa, evoluția unei echipe într-un stage, într-o etapă, într-o locație. Jokerul îți oferă posibilitatea de a salva concurentul eliminat în cazul în care ajungi la eliminat. După ce se gătește pentru Joker, nu aflăm niciodată răspunsul pe loc, se află în ultima zi de etapă, în ultimul moment practic al emisiunii, după care mergem direct în setul de gătit, unde facem o probă, din nou pe echipe. Echipa câștigătoare a acestei confruntări ajunge în imunitate. Practic nu participă deloc la ziua 3, ci dimpotrivă are tot felul de activități care mai plăcute și mai impresionante. Ziua 3 se desfășoară prin misiune, bineînțeles. Misiunile sunt în fiecare zi, mai ales pentru echipele care sunt în joc. După care urmează o găteală, care este 1 versus 1. Avem 2 echipe la o confruntare directă, iar câștigătoarea dintre ele se salvează, devine imună de eliminare și automat la ultima probă din stage se jurizează împreună cu șeful local, iar cea mai slabă farfurie de acolo desemnată în unanimitate de către cei 4 jurați, adică eu, Sorin, Cătălin și șeful local, din păcate trebuie să se urce în primul avion, prima navă, primul zbor, prima mașină care ajunge în România. Cam așa se desfășoară un stage, cam așa se desfășoară o etapă. Nu știu exact toate locurile în care vom ajunge, pentru că treaba mea este să nu știu și să fiu surprins. Dar pot să spun că toate locurile în care am ajuns până astăzi, totul a arătat spectaculos. Grecia este o țară care are foarte multe de arătat, lumii întregi. Grecia este o țară frumoasă, instagramabilă, o țară care te îndeamnă cumva să stai, să te bucuri de soare, de priveliște, să bei rețina, țipuro sau sprintuleț sau un uzo și să filozofezi. Cred că așa s-a ajuns la filozofia greacă antică, pur și simplu din prisma locului. Adică te îndeamnă cumva să stai așa, să te uiți în zare și să gândești la lucruri. Setul de gătit se amplasează în cele mai spectaculoase locații pe care le avem la dispoziție în Grecia. Să dau 2 exemple doar, adică am gătit într-un port direct cu vedere către apă și către orașul întins așa pe culmile munților. Am gătit într-o livadă de măslin,
o să vedeți, sunt niște locații foarte spectaculoase. Un lucru nou cu care acest format vine la pachet este Joker-ul. Practic îți oferă posibilitatea să salvezi de la eliminare omul eliminat. Asta dacă ai norocul ca în mulciorul respectiv să fie numele șefului care ajunge în eliminare, să fie scris pe bilețelul respectiv. Din punctul meu de vedere, Jokerul este ceva ce ar trebui să avem și la celelalte emisiuni culinare pe care le-am făcut, pentru că efectiv ne-ar fi salvat de multe nenorociri. Metoda de jurizare pe mine m-a surprins foarte tare, fiind, să spunem, învățat deja cu emoția la jurizare în general și la voturile publicului. Întotdeauna am fost surprins de cât de greu este să reziști, să vezi dacă îți intră sau nu îți intră farfurie. De data asta, jurizarea este atât de surprinzătoare încât, credeți-mă, sunt momente în care, efectiv, îmi dau seama că ce am în cap în momentul ăsta nu pot să spun, pentru că trebuie să mă cenzurez, dar te pune într-o situație foarte ciudată. Mai intensă față de tot ce am simțit până astăzi. Chiar m-am uimit, am rămas uimit cu prima jurizare și am țipat către echipa de producție în timpul jurizării că nu vine să cred că ați reușit să găsiți așa ceva. Este șocant. Șef fără limite pentru mine înseamnă trecerea prin tot felul de situații prin care nu am fost trecut niciodată, și în fața camerei și în afara camerei. Lucru cu care mă lupt cel mai tare în momentul de față este dorul de casă, și pentru mine asta a depășit limita normalului, pentru că niciodată n-am fost în situația asta de atât de mult implicat de lângă fetele mele. Șef fără limite și ce înseamnă să fii fără limite la șef fără limite, din punctul meu de vedere înseamnă mai degrabă să-ți depășești limitele pe care credeai că le ai. Și anume, misiunile ajung să te pună în situații în care nu ai fi fost dacă nu ai fi venit aici. Îți dai seama că ceea ce ai învățat de-a lungul vieții, separat de bucătărie, te poate ajuta să supraviețuiești într-o, hai să spunem, cursă care are ca miză grătitul. Ca și fără limite ajungem să legăm, dincolo de rivalitatea noastră care să demonstreze că câștigă mai multe, că este mai bun, că face, că drege. Dincolo de asta, mi se pare că și legăm mai mult în relația noastră de prietenie. Dormind unul lângă altul, în camere diferite, dar fiind unul lângă altul, cu cafeaua la comun, cu totul la comun, fiecare responsabil de câte ceva, ne organizăm viața în așa fel încât să fim dependenți unul de celălalt.